Astăzi vin să prezint cetățenilor primele 10 acțiuni. Acțiuni care să ajute oamenii să treacă cu bine peste această criză. 1. Voi reduce cheltuielile președintelui. Într-o țară unde majoritatea oamenilor trăiesc sărac, un președinte responsabil nu se lăfăie în lux. Voi veni cu o propunere de reducere a cheltuielilor președinției. Voi da jos gardul de la președinție și voi fi aproape de oameni. Voi asigura că reședințele luxoase ale președintelui și spațiile nefolosite ale clădirii președinției să fie folosite în interes public. Această reducere de cheltuieli va fi un exemplu și pentru alte instituții. Voi veni cu inițiative legislative de lichidarea unor funcții inutile în alte instituții publice, pentru care statul plătește salarii grase, întreține automobile și aparate administrative aiurea. Statul trebuie să reducă cheltuielile administrative și banii economisiți să investească în economie și în susținere socială pentru oamenii nevoiași. Pentru a rezolva problemele oamenilor, e nevoie de un parlament curat, cu deputați competenți și integri, care să lucreze pentru oameni. Voi declara corupția pericol de securitate națională. În calitate de prim-ministru, am creat un birou anticorupție în care intrau experți naționali și experți internaționali care urmau să acorde suport în investigarea furtului miliardului și altor scheme de corupție. Voi reanima rapid acest birou, așa încât acest birou să acorde sprijin Consiliului Suprem de Securitate. Voi insista pe investigarea imediată a dosarelor de rezonanță legate de furtul miliardului.